Ai simțit vreodată acea senzație de neliniște în stomac, nu de pasiune, ci de incertitudine? Acel moment în care te uiți la prietena sau soția ta și realizezi că ceva s-a schimbat. Privirea lor, tonul vocii lor, distanța care nu exista înainte. E ca și cum admirația care susținea relația s-a evaporat și în locul ei a rămas doar tăcerea. Și partea cea mai rea? Se comportă ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Dar permitem să-ți spun un adevăr pe care puțini bărbați au curajul să-l înfrunte. Sfârșitul unei relații nu începe cu o ceartă. Începe atunci când ea încetează să te mai admire. Când bărbatul își pierde prezența, încrederea în sine și se transformă într-o versiune estompată a ceea ce era la început. Acesta este punctul în care se instalează distanțarea emoțională și dragostea începe să se răcească fără avertisment. Și astăzi îți voi arăta 5 semne clare că prietena sau soția ta nu te mai place. Dar înainte de a încerca să le recâștigi, trebuie să înțelegi de unde au început lucrurile să meargă prost. Pentru că atunci când admirația moare, dorința moare odată cu ea. Și niciunea te iubesc nu poate salva ceea ce și-a pierdut deja puterea. Poate că e încă lângă tine, dar distantă. Poate că zâmbește, dar fără strălucire. Poate că spune că te iubește, dar nu mai simte la fel. Și știi de ce? Pentru că bărbatul pe care îl admirai a dispărut printre scuze, nesiguranțe și lipsă de scop. Și aici începe reconstrucția personală, în momentul în care te hotărăști să nu mai cerși atenție și să începi să te ridici cu încredere în tine. Așadar, dacă vrei să înțelegi odată pentru totdeauna de ce pare indiferentă, rece și deconectată, rămâi alături de mine până la sfârșit. Aceste 5 semne îți vor arăta exact când a început distanțarea emoțională și, cel mai important, cum să-ți recapeți puterea care face o femeie să te privească cu respect și dorință. Nu este vorba despre ea, este vorba despre a reveni la statutul de om care inspiră, care conduce, care are un scop. Pentru că adevărata recucerire începe din interior. Abonează-te la canal, activează notificările și lasă un comentariu mai jos. Aleg să mă reconstruiesc înainte de a încerca să-i recâștig pe alții. Admirația este combustibilul tăcut al fiecărei relații. Este ceea ce o face pe o femeie să se uite la tine și să gândească: acesta este bărbatul cu care vreau să fiu. Fără ea, totul se destramă încetul cu încetul. Afecțiunea, dorința, respectul. Când admirația dispare, relația intră pe pilot automat, iar distanțarea emoțională se instalează ca un virus invizibil. Problema este că mulți bărbați confundă dragostea cu prezența. Ei cred că a fi acolo, a îndeplini rolul, este suficient. Dar o femeie nu se îndrăgostește de bărbatul care este mereu disponibil, se îndrăgostește de cel care o inspiră, care emană încredere în sine chiar și atunci când totul pare ne la locul lui. Admirația se naște din putere, nu din nevoie. Când o femeie nu te mai admiră, începe să te privească diferit. Ceea ce a fost odată dorință devine plictiseală. Ceea ce a fost odată curiozitate devine obicei. Și o simți, dar încerci să compensezi cu mai multă atenție, mai multe mesaje, mai mult efort. Și toate acestea nu fac decât să înrăutățească lucrurile. Pentru că, cu cât alergi mai mult după ea, cu atât se distanțează mai mult. Este ciclul detașării emoționale. Adevărul este dur. Femeile nu își doresc un bărbat perfect, ci un bărbat care să le provoace, emoțional, mental, energetic. Admirația vine din percepția forței, nu din supunere. Când îți pierzi esența pentru a o face pe plac, ea își pierde interesul fără să știe măcar de ce. Dar există vești bune. Așa cum admirația poate muri, ea poate fi și reconstruită. Reconstrucția personală începe atunci când te decizi să te privești și să înțelegi ce ai pierdut în acest proces. Este vorba despre recâștigarea încrederii în sine, a scopului și a atitudinii care te face să fii admirat din nou. Nu doar de ea, ci și de tine însuți. Femeia care te-a iubit de la început s-a îndrăgostit de energia ta, de prezența ta, de felul în care ai făcut-o să se simtă protejată și dorită. Nu vrea un bărbat care încearcă în mod constant să-și demonstreze valoarea. Vrea unul care, el știe valoarea pe care o ai. Acea diferență schimbă totul. Când începi să te respecti din nou, ea începe să te vadă într-o lumină nouă. Și tocmai în acest moment începi să întorci rolurile. Când admirația revine, dorința revine. Când încrederea în sine revine, distanțarea emoțională dispare. Secretul nu este să o urmărești, ci să te urmărești la cea mai bună versiune a ta. Și despre asta vom vorbi acum. Cum să identifici primul semn că nu-i mai pasă dacă ești sau nu prezent.
Semnul 1. Nu-i mai pasă dacă ești singur. Știi acele zile când spui, ies cu prietenii, iar ea răspunde pur și simplu, bine? Fără gelozie, fără întrebări, fără nicio expresie. Pare ușor, nu? Dar, în realitate, acesta este unul dintre cele mai periculoase semne dintr-o relație. Când o femeie nu-i mai pasă, este pentru că legătura emoțională a început deja să se descompună. Și odată cu ea, admirația care alimenta odinioară dorința. La început, voia să știe unde te duci, cu cine ești, la ce oră te vei întoarce. Nu pentru că nu-și dădea seama, ci pentru că îi păsa. Te admira, te dorea, voia să facă parte din lumea ta. Dar în timp, ceva s-a schimbat. Strălucirea ei s-a estompat, iar distanța emoțională a preluat controlul. Acum, absența ta nu mai provoacă dor, provoacă ușurare. Bărbatul simte asta în aer, dar încearcă să se amăgească. E doar mai calmă, mai sigură pe sine. Nu, o femeie care te admiră îți simte prezența chiar și atunci când nu ești acolo. Când încetează să o mai simtă, este pentru că relația a intrat într-o zonă periculoasă, teritoriul indiferenței, iar indiferența este opusul iubirii. Și aici începe durerea tăcută. Ieși, te întorci și nimic nu se schimbă. Nu există mesaje care să te întrebe dacă ai ajuns cu bine, nici măcar acea atingere grijulie. Pare distantă, dar tot încerci să te convingi că este doar o fază, dar nu este o fază. Este o reflectare a pierderii conexiunii, a scăderii admirației și a absenței încrederii în sine pe care o prețuia atât de mult la tine. Soluția la asta nu este să cerșești atenție, este să privești în interior și să înțelegi unde te-ai pierdut. Reconstrucție personală începe atunci când încetezi să te comporți ca și cum ai avea nevoie să fii remarcată și începi să te comporți din nou ca și cum ți-ai cunoaște propria valoare. Când un bărbat își recapătă încredere în sine, reaprinde în mod natural curiozitatea și respectul care alimentează admirație. Secretul este simplu, dar puternic. Prezență fără nevoie. Când începi să trăiești din nou pentru tine, când ai obiective, scop, energie, ea observă. Distanța emoțională care părea permanentă începe să se dizolve, pentru că femeia vede din nou în tine bărbatul care a inspirat-o. Și acest bărbat nu imploră, el inspiră, dar acesta este doar primul semn. Pentru că atunci când nu-i mai pasă dacă ești acolo sau nu, următorul pas este și mai revelator. Când ea preferă să fie cu alți oameni și atunci înstrăinarea încetează să mai fie subtilă și devine evidentă. Semnul 2. Ea vrea să petreacă mai mult timp cu alți oameni. Începi să observi că are mereu o nouă angajare, cină cu prietenii, un fel de mâncare nou, o ieșire rapidă, după muncă. La început, pare normal. La urma urmei, toată lumea are nevoie de spațiu. Dar când timpul petrecut cu ceilalți începe să înlocuiască timpul petrecut cu tine, atunci distanța emoțională își arată adevărata față. Nu este doar ocupată, se distanțează. Acesta este unul dintre cele mai subtile și dureroase semne de observat. Pentru că trupul ei este încă acolo, dar mintea și inima ei nu mai aparțin relației. Interesul pentru ceilalți oameni este o reflectare a unei rupturi tăcute. Pierderea. Admirație când o femeie nu te mai admiră, a fi cu tine încetează să mai fie o prioritate. Ea caută în lume ceea ce găsea odinioară în tine. Ușurință, emoție, inspirație. Și aici greșesc mulți bărbați. Încearcă să controleze, să ceartă, să se certe. Dar ceea ce recucerește cu adevărat o femeie nu este controlul, ci încredere în sine. Este vorba despre a arăta, fără a fi nevoie să o spui, că nu depinzi de prezența ei pentru a te simți întreg. Când admirația ea moare, iar timpul petrecut împreună devine o obligație. Conversațiile devin superficiale, râsul forțat. Și cel mai rău dintre toate, începi să simți că ai pierdut rolul principal în propria poveste. Dar tocmai în acest moment ai șansa să schimbi lucrurile, pentru că distanțarea de ea ar putea fi impulsul de care aveai nevoie pentru propria viață, reconstrucție personală. În loc să ceri timp și atenție, folosește această distanță pentru a te reconecta cu tine însuți. Întoarce-te la a face ceea ce te-a făcut să te simți viu. Bărbatul care trăiește independent, care se reinventează, este admirat din nou. Și când își va da seama de asta, nu datorită a ceea ce spui, ci datorită a ceea ce transmiți, va simți impactul. Pentru că admirație nu este ceva ce ceri, este ceva ce trezești. Nu uita, o femeie este atrasă de energia care o provoacă, nu de energia care o imploră.
Când încetezi să te învârți în jurul ei și începi să te învârți din nou în jurul scopului tău, echilibrul se schimbă. Distanțarea emoțională se transformă în curiozitate, iar curiozitatea este primul pas în reaprinderea dorinței. Dar fiți avertizați, dacă începe să prefere altă companie, următorul semn este inevitabil. Începe să arate nerăbdare și oboseală ori de câte ori este cu tine. Și când prezența bărbatului încetează să mai fie o ușurare și devine o povară, atunci inima ei a început deja să se frângă. Semnul 3. Nerăbdare și oboseală constante. Îți amintești când râdea chiar și la cele mai banale glume ale tale? Când asculta cu atenție, chiar și când vorbeai despre muncă sau despre vreun joc oarecare? Da. Când admirație se estompează, chiar și sunetul vocii ei începe să o deranjeze. Se enervează ușor, răspunde scurt, oftează adânc. Ceea ce a fost odată plăcere devine o povară. Și acesta este unul dintre cele mai crude semne ale unei legături pierdute. A nerăbdare este o reflectare directă a distanțare emoțională. Femeia care te admira vedea în tine un bărbat care o inspira, pe cineva capabil să scoată la iveală ce e mai bun din ea. Dar acum, orice gest mic devine o sursă de iritare. Și partea cea mai rea? Adesea, nici măcar nu înțelege de ce. Simte pur și simplu că ceva la tine nu o mai atinge așa cum o făcea odinioară. În acest moment, relația începe să se sufoce, pentru că omul confuz încearcă să placă și mai mult, vorbește mai mult, explică mai mult, se justifică mai mult. Dar cu cât încearcă mai mult să-și dovedească valoarea, cu atât pierde mai mult ceea ce conta cu adevărat. Încredere în sine, iar lipsa încrederii în sine este lovitura finală. Admirație. O femeie se deconectează atunci când simte că un bărbat și-a pierdut propria esență. Nu își dorește pe cineva care încearcă constant să evite conflictele, ci pe cineva care știe să se apere cu calm și fermitate. Când își dă seama că pierzi controlul emoțional, farmecul dispare. Și ceea ce rămâne este acea oboseală constantă pe care o simți în aer, rece, grea și inexplicabilă. Dar există un punct de cotitură. Atunci când te hotărăști să nu mai reacționezi și să începi să reconstruiești. Reconstrucție personală nu se întâmplă să o recâștigi. Se întâmplă să te reconectezi cu cine ești. Când un bărbat își găsește din nou propriul centru, schimbă energia mediului înconjurător. Și asta, prietena mea, ea simte. Chiar dacă nu spune nimic. A admirației el se poate întoarce, dar nu prin promisiuni, ci prin acțiuni tăcute, prin postură, prin prezență. Atunci când vorbești mai puțin și transmiți mai mult. Atunci când arăți că ești împăcată, chiar și în fața haosului. Acest tip de bărbat este rar și tocmai asta reaprinde interesul unei femei care deja se distanțase. Dar dacă acum arată nerăbdare și dezinteres, următorul semn este și mai clar. Ea se oprește din vorbit și își pierde orice interes real de a te asculta. Este momentul în care tăcerea devine noul limbaj al relației și fiecare cuvânt rostit pare să străpungă un zid invizibil. Semnul 4. Lipsa conversației și a interesului. Vine un moment în care tăcerea vorbește mai tare decât orice cuvinte. Încerci să începi o conversație, să-i spui ceva despre ziua ta, să faci o glumă și tot ce primești este un aha, un da sau acea privire pierdută pe telefonul ei. Când o femeie nu mai vrea să vorbească, este pentru că distanțarea emoțională a preluat deja relație și la admirație ceea ce exista înainte s-a epuizat. Înainte venea la tine să se descarce, să râdă, să împărtășească planuri. Acum, fiecare conversație pare o obligație. Cuvintele nu curg, atmosfera e grea, iar orice încercare de apropiere devine inconfortabilă. E ca și cum canalul dintre voi a fost tăiat. Și cel mai dureros lucru este să realizezi că încă vrei să încerci, dar ea pare să nu te mai asculte cu adevărat. Acesta este punctul în care mulți bărbați disperă. Încep să insiste, dorind să rezolve totul prin dialog. Dar ea nu are nevoie de mai multă conversație. Are nevoie să simtă ceva care să-i reaprindă dorința. Admirație pentru că atunci când te admiră, chiar și tăcerea e confortabilă. Când nu te mai admiră, chiar și prezența ta e deranjantă. O femeie nu se deconectează peste noapte. Se deconectează puțin câte puțin, în conversațiile mărunte pe care nu le mai are, în răspunsurile scurte, în privirile goale. Inima ei îi spune fără cuvinte, nu mai simt la fel. Și în acest moment bărbatul are nevoie să încredere în sine suficient cât să nu cerșească atenție, ci cât să rămână neclintit. E dificil, știu.
Pentru că instinctul e să alergi după ea, să o implori să asculte, să încerci să-i demonstrezi că încă există iubire. Dar tocmai asta o îndepărtează și mai mult. Reconstrucție personală începe atunci când accepți că tăcerea ei nu este o invitație la disperare, ci un îndemn la schimbare. Este un semn că trebuie să te uiți la tine însuți, nu la ea. Când începi să te asculți din nou, începi să vorbești cu un scop. Și când vorbești, vorbești diferit, nu pentru a te convinge, ci pentru a te exprima. O femeie simte energia unui bărbat întreg. Și această prezență autentică este cea care poate redeschide canalul. Admirație chiar dacă ea a rămas complet tăcută. Dar dacă dialogul s-a pierdut deja, următorul semn este cel mai profund dintre toate. Cel care arată că noi a încetat să existe. Este atunci când ea voi înceta să te mai includ în planurile mele de viitor. Și când se întâmplă asta, e pentru că în adâncul sufletului, relația s-a terminat cu mult timp în urmă. Semnalul 5. Excluderea din planurile viitoare. Unul dintre cele mai discrete și mai dureroase semne este atunci când nu te mai include în planurile ei. Deodată, visele noastre devin planurile mele. Călătoriile viitoare, proiectele, chiar și deciziile mici devin exclusiv ale ei. Și îți dai seama, fără a fi nevoie de o explicație, că noi a încetat să mai existe. Este sfârșitul invizibil al parteneriatului și al admirației care a susținut relație. La început, te-a văzut ca făcând parte din viitor. Tot ce visa ea te avea alături. Dar când distanțarea emoțională pe măsură ce începe, mintea ei începe să rătăcească singură. Vorbește despre obiective noi, locuri noi, etape noi și tu nu apari în niciunul dintre aceste scenarii. Inima ei se închide ușor, dar sigur. În această etapă, mulți bărbați se amăgesc încă. Ei cred că este doar o fază, că ea are nevoie de spațiu. Dar nu este spațiu, este separare emoțională. Când admirație ea moare, nu te mai vede ca pe un partener, ci ca pe o parte a trecutului. Timpul ei a intrat deja într-un ritm diferit, iar tu, blocat în același loc, încerci să retrăiești ceea ce nu mai există. Tăcerea este trădătoare. Ea nu spune, s-a terminat, dar tot ce e în jurul ei strigă că s-a terminat. Și asta distruge, pentru că bărbatul simte că a pierdut nu doar femeia, ci și propriul simț al rolului său în istorie. Încredere în sine viața se prăbușește, iar frica de a fi singur preia controlul. Dar aici apare o oportunitate de aur, șansa de a reconstrucție personală. Când te șterge din planurile ei, este momentul perfect pentru a începe să-ți desenezi propriile planuri. Ce te motivează? Ce te inspiră? Ce fel de bărbat vrei să fii, indiferent de orice relație? Când începi să răspunzi la aceste întrebări, ceva din interiorul tău se trezește. Și această trezire este cea care te reconstruiește. Admirație, mai întâi ale tale, apoi ale altora. O femeie poate simți când un bărbat renaște, când se reconectează cu propria sa forță, cu propria sa viață. Strălucirea din ochii lui revine, energia lui se schimbă și fără să-și dea seama, ea începe să-l privească din nou, nu cu milă, ci cu curiozitate. Pentru că bărbatul care se ridică din propriul haos este bărbatul care inspiră cel mai mult admirație. Dar înainte să te gândești să o recucerești, trebuie să înțelegi pasul final al acestei călătorii. Punctul în care atenția se mută de la ea la tine, momentul în care durerea se transformă în putere, iar despărțirea devine începutul călătoriei tale. Reconstrucție personală și despre asta vom vorbi acum. Soluție și mesaj final. Vine un moment când insistența încetează să mai fie iubire și devine abandon de sine. Dacă s-a distanțat, dacă privirea i s-a schimbat, dacă afecțiunea a dispărut, poate că nu este momentul potrivit pentru a salva relație, dar pentru a se salva pe sine. Greșeala pe care o fac mulți bărbați este să încerce să recucerească o femeie înainte de a se reconecta cu propria valoare. Fără încredere în sine există admirație care rezistă. Primul pas nu este să o întrebi ce vrea, este să o întrebi ce tu vrea să fie. A reconstrucție personală începe atunci când te uiți în oglindă și te hotărăști să redevii bărbatul care inspira respect, dorință și prezență. Bărbatul pe care l-a admirat odată și, mai important, bărbatul pe care trebuie să-l admiri din nou. Nu încerca să vindeci distanțare emoțională cu mesaje, promisiuni sau gesturi disperate. Vindecă-te prin acțiune. Revino la antrenament, la îngrijirea ta, la trăirea cu un scop. Nimic nu te trezește mai mult.
Admirație este mai frapant să vezi o femeie decât un bărbat ieșind din haos cu seninătate și concentrare. Aceasta este adevărata putere masculină, puterea reconstrucției tăcute. Durerea pe care o simți acum este combustibil, este ceea ce te va împinge spre creșterea pe care ai amânat-o atât de mult timp. Nu mai căuta în cuvintele ei ceea ce trebuie să găsești în tine. Când încredere în sine când te întorci, strălucirea din ochii tăi se întoarce odată cu ea și lumea din jurul tău începe să reacționeze la această nouă energie. Și știi ce e cel mai curios? Când te schimbi, totul se schimbă. Ceea ce părea pierdut începe să se reorganizeze în mod natural. Uneori ea se întoarce, alteori nu, dar în ambele cazuri tu câștigi, pentru că te simți din nou întreagă. Și un bărbat întreg este atractiv, admirație, respect și dorință, întotdeauna. Așadar, înainte să încerci să-i recucerești inima, cucerește-ți-o pe a ta. Aceasta este esența oricărui nou început adevărat, reconstrucție personală, nu este vorba despre a demonstra nimic nimănui. Este vorba despre a-ți demonstra ție însuți că ești capabil să reconstruiești tot ceea ce timpul și durerea au încercat să distrugă. Dacă ai înțeles asta, ești deja cu un pas înaintea majorității oamenilor. Acum scrie în comentarii: aleg să mă reconstruiesc înainte de a încerca să-i recâștig pe alții. Abonează-te la canal, activează notificările și distribuie acest videoclip cu oricine are nevoie să se trezească la realitate. Pentru că omul care înțelege puterea admirație, dă încredere în sine și reconstrucție personală, nu va mai accepta niciodată mai puțin decât merită. Ți-ai dat seama că tot ce te-a adus aici nu a fost vorba despre a vorbi despre ea, ci despre a vorbi despre tine. Pentru că adevărata putere a unui bărbat nu constă în a face o femeie să rămână, ci în a fi genul de bărbat pe care ea nu-l uită niciodată. Admirație se naște atunci când îți asumi povestea, ești ferm în scopul tău și neclintit în credința ta, încredere în sine. Gândește-te, dacă s-ar uita la tine astăzi, ar vedea bărbatul care erai sau bărbatul în care te-a transformat frica. Asta schimbă totul. Distanțarea emoțională, ceea ce a creat, a fost o reflectare a propriei alienări de sine. Iar ceea ce reconstruiește această conexiune nu este o cerere, ci o transformare. A reconstrucție personală începe atunci când te hotărăști să nu mai reacționezi și să începi să acționezi. Când îți asumi propria viață în propriile mâini și arăți, fără să fie nevoie să o spui, că valoarea ta nu depinde de nimeni altcineva. De atunci încolo, orice relație care apare va fi un bonus, nu o cârjă. Așadar, te las cu o întrebare. Când te va privi din nou în ochi, îl va vedea pe același bărbat ca înainte sau pe un bărbat complet nou? Dacă acest videoclip te-a pus pe gânduri, abonează-te la canal, activează notificările și comentează mai jos. Aleg să mă reconstruiesc înainte de a încerca să-i recâștig pe alții. Aceasta este expresia unui om care a înțeles că puterea se află în el însuși și nu în privirea aprobatoare a cuiva.